Să iei... Tati, ia telecomandă. Tati, deja că nu vorbește? Tati, du-te lângă el și fă scheletronul. Lângă el trebuia. Nu departe. Da. Că ia să știu că tare... Ce ți-am spus la tati? Hai că sunt prost. El e prost. Țirara naibii de tine. Ce ți-am mai spus acum? Să mă pregătesc să mor. Da, tu te pregătești să mori. Dar uite, vezi ce ai pățit? Din cauza că ai... Acum ce ți-am mai spus? Am zis că sunt un nimic. Tu ești un nimic. Tati, deja că tu mi-ai spus că e un extraterestru, nu? Da. Și chiar e? Ha! Tati, vezi că o să-ți facă scheletron. Tati, la a doua rundă? Da, da. Așa am cercat și eu și m-a doborât.